slab pe Forsaken, adică jocul ăsta care am intrat eu, adică toată lumea îl știți. Ok, hai să vedem. Ok. Pe Celeste am doar 29 level, spuneți-mi dacă sunt bun. Pe Elliot am 32. Ok, nu bun 19. Pe Jane Doe pe Jane Doe am 23. Pe Wilderman am 2, nu m-am jucat acum cu el. Pe 007 am 16. Pe Two-Time am 13. Pe Guest am 108. Pe Tap am 14. Pe Descar... Din ce nu mă lasă să termin? Pe Descar am 3. Pe Veronica am 2 sau 3. 8 adică. Și pe 5 am 7. Acum hai să intrăm la killer. La Culkid am 37. Pe Flasher am 63. Pe Gender am 25. La Nelly am 35. La Onyx am 34. La Guest am 6. La Nesperate am 6. Și la Azure am 2. Spuneți-mi dacă sunt buni sau slabi. Nu cal, dacă sunt slabi, mi-aș dori să am mai multe like-uri. Că nu am decât 1000. Doar 1000 să strângem. Da? Pa, pa!